Bună seara, bine ați venit la sportul.ro cu știrile de la ora 7. Ce părere aveți despre transferul lui Marica la Steaua? Să intre Marica în platou. Apără de cadea! Bună, bună, domnul Marica, ce faceți? Bună seara! Văd că ați venit cu mingea personalizată. Am venit de la meci în antrenament. Da? Puteți să-mi dați un autograf, dacă vă rog frumos. Desigur. Cu stânga sau cu dreapta scrieți. Să se audă și în public. Așa scrie de mic. Mulțumesc frumos. Ce părere aveți despre Transferul meu? despre transferul tău? Ce părere ai? Pentru ce ai venit la Steaua? În primul rând, vreau să mulțumesc familiei mele. Deci să zic că familia te-a ajutat de mic. Așa-i? Că m-a ajutat și mi-a dat sprijin. Ți-a dat ce? Mi-a dat sprijin. Financiar? Sau doar spiritual? Am semnat cu Steaua pentru că îmi doresc foarte mult să fiu la campionatul mondial, la Euro 2016. Îmi doresc din tot sufletul să fiu convocat și să fac un an 2016 foarte bun. Și ce am vrut să zic? O să prindeți primul 11. Asta rămâne de văzut cum ne pregătim. Da? La decizia domnului Becali, Domnul selecționer, Marius Pupilă. domnul Iorga Da? și, nu în ultimul rând, Și dânsul v-a vrut la echipa Stelei. Reghecan și domnul Gigi Becali m-au vrut, m-au sunat. Eu am venit la Steaua fără bani. A fost doar o propunere dacă cumva ne calificăm în Champions League. Iau o primă de 1.000.000 de euro și cam atât. În rest, nu, fără bani. Spegate să zici. No, ce să vă mai întreb? Și ce părere aveți despre Steaua? Steaua Gândesc este, că v-ați făcut o analiză înainte să veniți la echipa. Steaua este o echipă foarte bună, cea mai bună din România în momentul de față. Se știe toată lumea asta. Am ales Steaua pentru că Steaua Sud-Răsar. De ce râdeți? Nu sunt bine îmbrăcați acum? Pentru a veni. am ales Steaua pentru că este, din părerea mea, pentru Echipa de succes. Cum ar veni? Nu vă găsiți cuvintele, vă înțeleg. Profund. Spune. În primul rând, Steaua este o echipă foarte bună și a fost singura echipă din România care mă poate ajuta în privința asta. Eu vreau să fac un an 2016 foarte bun. Apoi vreau să mă transfer la Chelsea. Am un contract, sper să rezolvăm. Deocamdată îs concentrat la Steaua Și pe cât timp ai semnat la Steaua? pe un an de zile. Uh-huh. Un sezon. Așa. Și ce să vă mai întreb acum? Familia, vindeți la meciuri? Familia mea a avut un accident de panică. De ce? A fătat guda. Stop! Stop, repetiție.